uitați, o iau pe aici. Mamă, cum e? Bun, o să fac și eu geamul ăsta rapid. Intru înăuntru. Băleu, asta era de la CFR. Mamă. Hai că mai filmez. A, filmează. Mamă, bă, dar îi aici. Vedeți acolo? Nu, să se uite cineva la noi. Da, ok. Arată bine pe aici. Uitați. Aici era ușa înainte. Acum, mamă, e sticlă pe jos, nu știu ce-i, dar... Mamă, ce m-a speriat de rădăcina aia de copac de acolo. Crezi că e un om care se uită la mine. Da, acesta este un videoclip. Ăsta-i Melk? Melk, nu? Da, săracul mă... Da, să mergem și la aia. Nu, eu mă duc. Tot pe videoclip, nu mai închidem videoclipul. Hai bă, tot pe videoclipul ăsta, ca să... Un minut, un videoclip, un minut. Hai mă, 5 minute. Nice. Aha, stă. Dacă stă, îl prind pe cameră. Na mă, na, ești șmecher, ești afară să te prind pe cameră. Ești șmecher, mă, ești șmecher. Stați avionul cu alea sus. Nu știu dacă se vede pe cameră. Hai, Darius! Nu te teme, hai că suntem doi. Hai mă, că-i și ipotecă. De ce ți-ar fi frică că-i și ipotecă? Nu, că atâta. Uite, eu în fața mea la 10 metri. Sună, mă, sună. Dar să nu dai pe difuzor, că nu vreau să se audă pe filmare. Pune și tu la ureche, nu da pe difuzor. Ia-te și du-te acasă, ți-am spus. Bine. Acum pe filmare? Păi ia taci din gură. Da, uitați aici. M-a enervat puțin la friend. Hai că e cineva înăuntru. Hai că e cineva înăuntru. E multă lume. E foarte multă lume și acum mă și înșelat. E tare multă lume, băieți. Da. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Pa, pa!